Свой black metal лайфстайл пожинаю и сею. Те мрази все вышли из дьявола семени серые. Bună seara și bine v-am găsit la un nou episod. În această seară ne vom juca un nou joculeț cu George și cu Denis. Se numește I'm Silence și o să... Noi trebuie să reparăm această mașină din spate Da. și o creatură ne va vâna non-stop. Hai, ne jucăm, băgăm? Dă-i ready. Hai că te piși pe tine, hai. Lasă-mă cu intro tare, hai. Hai, fraiere, că te piși pe tine. Mai dă pula mea. Am uitat că trebuie să vorbim. Că mi-a și pula să-mi bag. Am orbit-o. Putu-s morții, mă. Fugi. Singur de la două ori bine mâncată și pula ta. Am artificii. Hai. Puștate. Unde? Oriunde. O văd. Am fugit. Nu mai am de-astea.
Tu să fii tu! Lăsat inima. Hai să stăm împreună. Uși, bă. Încerc, mâncați și pula ta. Nu mai am de-alea, frate. Asta zice mama. Ceva pentru mașină. Du-te, dracu de urâtă! Ah. Am mai murit, nu fii atent. Mă dați și pe mine așa repede, cum? Băi, vărule, până la Bă, dar- urmă te obișnuiești cu Bă, dar ea. nu zici nimic! Bă, Bă, dar până la nu zici urmă... nimic! Dar ce, bă, eu am zis? Eu Băi. și când scriam îmi arăta senzorul ăla acolo că se ridică. Hai că stăteam de ce pe am sunt omor pe tine, că era lângă mine. Și după aceea la mine. Bă, dar fii atent, mi-a zis Denis și că folosește pietrele. E fix atunci când a zis el, nu știu cum dracu,
am primit 3 pietre, dar nu știam să le folosesc. Și fantoma lângă mine, fantoma. Drag și asta. Era fix lângă mine, mâncați-și. Denise nu mai renunța, încearcă să... Da, cu aia, că nu... Până Nu mori. știu, dar nu știu cum joacă Denis de până îl prinde. Da, frate, joacă safe. Când... Când... Și eu, frate, stăteam și când mă vezi, bla, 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 la mine acolo. Și Bă, eu, vere, na, și dacă stai pe loc și nu te miști, tot te aude. Au... Da, dar nu l-au omorât. Nu mai aveam, mă, frate, nici flash-uri, că eu 2 le-am folosit în greșeală, că am fost idiot, am crezut că e lanterna. Auzi, uite, unde a fost și eu? Stai afară să vin și eu. Și uite viteza dracu pe ea. Nu știu unde e. Mamă, și că la Formula 1, uite cum se duce. Mâncați, ce auto cum se duce! Mamă, și care e motor de Golf 3. Bă, într-un fel e interesant, dar eu nu cred că s-ar uita nimeni la așa ceva pe YouTube. Adică... Că uite, frate, dar să și, nu știu, să facem ceva, că nu ne lasă să facem mimi scârba. Păi da, frate, dar să uite așa cum ne jucăm noi... Mamă, ia uite capcană, bă. Cană... Friday. Da, așa fără să vorbim, să uite la video, să n-audă nimica, nu știu. Poate să le pun eu o melodie mică pe fundal, ceva. Aia, mă, ce drag. Păi trebuie să șopt, mai vrei și prin șoaptă, tu chiar că tot ce ai de tot. N-am tăcut de noi- tot, că eu am vorbit cu Denis. Dar știi Păi care e acum faza? Hmm? Ia fi atent, eu când vorbesc încet, eu am niște setări făcute în OBS și s-ar putea eu când șoptesc să nu mă aud. Păi nu, dar deloc. Păi nu, că pe Discord mă aud dracu și cu tine. A, da, da. Dar nu mă aud pe OBS deloc. Acum nu știu dacă... Ia uite-l. Ce faci? Ce face banii eu pe al dracu? Al dracu șobolaj! E ca pe Minecraft. Omul, dar chiar și că bani hobby-uri. Hai, pis. Cuț. O văd. A, ba nu, e o buriană doar. Mamă, vere, dar... Ok, când te obișnuiești până la urmă cu ea cum arată și că vine după tine, băi, vere, dacă te omoară, nu se mai oprește sunetul ăla, am fost nevoit să-mi dau căștile jos după urechi. Aha. Da. Dar nu vine, frate, când facem noi kiss. Nu vine, mă, nu ajută cu nimic. Știi ce nu știu eu? Ia fi atent, eu sunt cu Denis aici într-o casă. De eu nu-mi dau seama în momentul de față, eu când merg ca șobolanul, ăla mă aude și vine după el? Nu, cred. Nu știu. Mai când faci kiss. Dar nu... Face sunetul de parcă ar fi monstru. Nu te auzi. Face sunetul de parcă zici că ar fi monstru. Da. A, eu? Da, tu. Ia să vină. Ia dă-l în la mea. Nu l-a trage! Hai la Caterin! Greșeală. Să mor. Nu eu, nu sunt eu. Ăla a fost el. Uite Nu, aici eu. am murit eu. Păi da, prostule, dar aici e și el, nu mai lătra ca șobolanul. Mă, dar până la urmă a zis că lanterna nu o vede, adică e cure, da? Bă, nu știu ce să zic. Că ar putea să te vadă și puțin. Adică tu ca player vezi puțin. Dacă încerci să joci ca player. Nu știu, vedem după, ca player. Bă, dar e greu, frate, e extrem de greu să faci mașina să pleci. Băi, pe dificultate drăcea asta sau ceva? Nu, nu vine la mașină. Bă, vino! Bă, Pe- nu pot să cred, bă, frate, cum nu nu știu ce parte au pus-o, nu pot să cred. Bă, mă oftic! Vino, bă! Eu uite, bă! Acum se duce tot mai răposul mașină. Nu, cobat. Vino, bă! Stai aici, Denise, că vreau să-i fac un thumbnail. Că tot te omoară. Ia țipă, zbiară și tu, Denis. E, pula.
Gata, gata, ia. Nu te aude, frate, nu pot să... Că-ți departe de ea. Bă, frate, bă, până mă ura că stăteam degeaba și Hai, pe tine nu te Hai că găsești. făcut de nebună, hai că făcut de nebună. Să spui când fugeți. Da, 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 zic, dar uite, nu are nicio treabă, n-are. E dracu de câine. Ce câine, mă? A, E el. câine, dracu, e câine, urât, un câine foarte urât. Cred că nu știu ce rasă e. Mai chitie, mai chitie. Gata. Deci vrei să te omoare fără chițăit. Ok. Acum se duce înspre mașină, casa de lângă mașină. Eu l-am pierdut pe Denis iar, gata, l-am găsit. Ce alergă Dreapta grasul, nord. bă. Dreapta nord. Așa. Trebuie să fii departe. E fată sau fi băiat? Hai, sună la sperietoare, hai te rog. Am găsit cheia. Ai găsit cheia? Și ce mai e nevoie? Roți. 3 roți. A, 3 roți. O roată, a murit o cu o roată sau nu mai știu ce. Uite, uite cum mare cheie aici. Asta e? Eu am luat-o. Am luat-o. Hai că stau eu cu ea, când fuge, vă zic. Păi dă băna pe omul. De Stau eu cu ea, bă, băieți. Abazați-o pe mine. E încă la mașină. Nu e la mașină. Unde e? Bă, nu Dar să știu, nu calci pe ăla. să duce, nu știu, că nu mi arată nimic pe harta aia de șobola. Să duce într-o parte. Jos. Asta de șobola. Ma, Te aud. Pe am tine. vedeam. Uite Am artificii, artificii. Era sperietoarea. Vino cu Acum artificii. Uite artificii. A luat sperietoarea? Da, unde era sperietoarea, unde ai luat-o acum? Acum mergem înspre casa din stânga mașinii. Nu aici. Gata, fuge. Am pierdut-o. Hai să vină. Am Doamne. pierdut-o eu acum. Doamne-i Lola nebunia. Vezi că vine. Bă, vrei să arăți o... Bă, Da, bă, vine. O aud. vino, fă. Hai, fă. Vino, fă. Vine. Mai sunt artificii în partea aia. Tot pe dulap. Mai dai o dată. Nu, Nu la la alea. music box. Nu la alea, la alea alte. Pe dulapul ăsta, uite aici. Gata, ne-au reunit. Iar voi luați. Hai, nu fugi. Ma. Bine. Vine cu aud. Bă, cred că nu te caută aici, cred că te caută doar pe afară. Bă, tu ești prost. Uite o roată aia, să știi, o roată aici, chiar la intersecție. Calcă pe purs. Uite, uite capcana în spatele tău. Am. Păi și pun în față aici. Bro, nu merge. Uite. Da, văd, am văzut. E o roată la intersecție, bă, dacă vrei să repari mașina. O pune înaintea să vină. Că o pui și pleacă. Mă dau exit lobby. No. Nu, stai să vină să te omoare. Ieși afară dacă vrei. Vreau să fac thumbnail, că n-am. Haide. Bă, dacă nu vin 3 secunde, te-ți dau Armageddonul. Bă. Pe unde vine? Nu, nu uite mai că e. am pierdut-o. Hai că merg. Uite, sperietoare. Unde ești? Eu fug la mașină. Păi unde ai dispărut? Că nu te... Ah, gata, gata. Sigur nu vrei să încerci să scapi? Nu pot. Gata, am găsit-o. Și ce face? Pe unde e? La unde era sperietoarea, în hambarul ăla cu... Ah, păi nu e departe de noi. Dar cât îți indică sunetul ăla din dreapta?
puțin. Puțin? Presupun că când vorbești sau când dai cu artificii, Bă, când vorbește nu sau ce la el, numai când... Numai când, nu știu, numai când a dat cu artificii a fugit. Acum nu l-aud. Mă, viața de de departe. șobolan. Mamă, știți cât are episodul? Bă, știi de ce, mă? Dar nu-l pui Deci joacă fotograf, bă. Mă, știi cum poate juca lumea, știi cum poate juca lumea. Mm. Trebuie să fii departe de ea. Uite, vezi că poți să fug și să vorbești pe același timp, să departe. Da, Nu da. mă vânează, nu? Nu te vânează, mergi. O să Pe tai din mașină? el. Păi tai frate mult, nu așa că mă, e plictisitor deja. A, frate, cred că e destul. A, mă. Două naibii. Ite, nu știu, făi ceva. Știam că poate băgăm morat. Te mână de porumb. A, la nu de porumb. Tu unde ești, mă? Ah, gata. Eu mă țin numai după Denis că în caz că-l omoară să fac și eu un thumbnail când îi bagă limba pe gât. Robi Robert, Un sărută pasională. Da. să zici nu fugi. Atât. Ce? Să zici nu fugi. Eu pot și șobolanul cu aia. Dacă e șobolan, prost. Hai, spune, că nu, de porumb. Fuge! Uite. Taci. Nu te mișca, nu te mișca, nu te mișca. Pe bune? Pe bune că s-a oprit? Bă, firara dracu, bă, zici că are o problemă cu Denis. Da, nu, cu noi are probleme pe el, îl lasă în pace. Am pierdut-o iar. Nu e Nu, dar papa. unde să se duce la voi? Nu știu să-ți zic, mă jur, nu știu să mă iau Asta de după lângă harta aia asta. cu spiritoarea. Am înțeles. Telefon? Jucăm un biliard până vine fantoma? Iar te-am Da. pierdut. Ești la etaj? A, nu ești aici. E. Tare de învelope. Mamă, dacă ar veni. Dați-mă și pe mine. Mai ești cu ea, mai ești cu ea? Nu mai sunt, că a fugit și În sânge s-o bat. s-a dus în sânge să bat. Stai să acum, bă, ești cu mine, Tavi? Da, sunt cu tine în spatele tău. Am găsit-o. Și pe unde e? Stai așa, stai să... Gen, am ce pierdut face? ea. Uite, uite. Bă, da, Gata. dracu! Gata, știu cum să o bat. Cum? Pasune pe lângă ea. Nu Pleacă. înțeleg. Uite-o. Bă, ce-i faci? Bă, se întoarce de 2 ori. De 2 ori s-a întors. Ce-i faci, Bă, Denis? vino. Bă, vino. Te-a luat. Hai că am văzut pe geam. Te-a luat, Denis. Și Eram cred că am pe geam, făcut... Am făcut Ok. mare... M-am prins de schemă, știi ce trebuie să faci? Trebuie să faci până pe lângă ea când vine, sau să-i bagi lanterna în ochi. Deci ce trebuie să Bă. faci? Să faci până de la pe lângă ea, să o în venit dacă ai, să pui capcana de urș că se blochează în ea, sau să-i bagi lanterna în ochi fără să te miști. Fără să te miști? Da, ai văzut că n-am făcut un pas. Când i-am băgat și lanterna în ochi și am plecat. Așa am făcut eu când eram la mașină și n-a Dar avut fără efect. flashman, fără B, fără B. Am dat single player, lasă-mă să ies. Păi, nu single player. Bă, și nu se duce așa de toată lumea, se duce de senzor, bă, de... Then I